Prima impresie. Motocicleta asta, bă, schimbă vitezele, deci le schimbă Dumnezeu pentru tine așa, țac, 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 țac în sus, țac, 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 țac în jos. Când îți trebuie ți iei, cum îți trebuie ți iei și niciodată nu întârzii sau tupești, niciodată. Perfect. Și apropo, mergi mai bine decât Transalp. Am eu impresia la așa. Dacă vrei de la 0 la 100, sigur îl întrebi cu Transalp. Și încă ceva. Asta nu lucrează, nu apără de nimic. Tot vântul îți vine în ochi, în față, în nas, în spate ochi, numai nu unde-i trebuie. Deci, e o motocicletă bună. Dar pentru femei. Chiar e bună, bună, bună. M-aș cătăi cu dânsa în fiecare zi. Numai că să mă duc la lucru și să vin acasă. Perfect. Perfect. Ce să zic din nou? Foarte, foarte tare mi-a plăcut. Dar oricum, Transalpul e un pic mai sus ca ea. Și apropo, stai cu picioarele pe asfalt, cu amândouă picioare, nu numai cu un picior sau cu jumătate de picior. Stai foarte confortabil pe ea. Un sigur minus, asta, dacă era un pic mai mare sau apăra mai bine de vânt, era perfect.